Bună, mă numesc Cristina, fac parte dintr-un grup de pe Facebook la Vorbă cu Mămici. Astăzi o să fac partea a doua a vlogului meu, vorbind despre chisturi. Astăzi vom vorbi despre simptomele chisturilor și cauzele care apar chisturilor. Să vedem simptomele. Sunt 5 simptome care apar, cel puțin la mine, și din ce spun medicii. 1 este urinare frecventă, 2 este disconfort abdominal însușit de dureri foarte bruște, 3 dureri în timpul actului sexual, 4 dereglarea ciclului și 5 creșterea în greutate. Să vedem cauzele care poate duce la apariția acestor chisturi. Este menstruația neregulată, este menstruația precoce, este dereglare hormonală, cum se spune, și infertilitatea. Așa, la câte femei poate apărea aceste chisturi? Medicii spun că la 30% din femei apar la 30% din femeile care au menstruație regulată, 50% din femeile care au dereglări hormonale și 60% spun medicii că apar la femeile care sunt intrate în menopauză. Ce vreau să vă mai spun, eu v-aș sfătui din punctul meu de vedere, pentru că am trecut prin așa ceva, să vă faceți igiena regulat, să mergeți din ce în ce mai mult la medic, să vă controlați. Asta poate să apară la orice femeie. Eu vă sfătuiesc să mergeți să vă controlați întotdeauna, să aveți o igienă foarte bună și vă aștept la următorul vlog. Vă mulțumim și vă rugăm să vă abonați la canalul nostru.